Salutare toată lumea, numele este Mario și încep un Minecraft acum, cu anunț. Salut! N-a vrut să jucăm multiplayer. Uitam să mai fac așa. O să luăm prima oară lemn. Nu. Bă, zi-mă cum se numește ca să iau și Mă taci! Apoi ce să vorbesc. Uite pe mine. Sunt pe o insată aici. Apare sunt pe o insată, nu am niciun copac. Cred că ce un copac acolo. Auzi-mă, copaci, și o mină aici. Nu am zis cum. Asta cum? Și asta de ce spui mai bine? Fac sigur bine ocupat. Deși nu știu. Nici mă nu ești. Hai să luăm. Dacă nu filmezi, filmezi odată ca să vezi cum ar fi dacă mai știu serios cu prostii. Și atunci când filmezi cu serios, se crede tot. Bă, de la prieteni eu. Treci bă ăla! Da, bă, puteți să fac! O prende acolo. Disconect forțez. Intră. Disconect forțez. Bine. Fac Minecraft. Nu merge. Cum o să fac? Așa era. Așa era, mă, la față. Vezi că știm. Vedeți? Eu voi ce. Că e bine. În pat. Ce să fac? Da. Așa, o să punem pe aici. Și... Facem timpul. Nu știu, eu nu prea n-am cu crafting-ul Minecraft. Deci nu știu ce era, știi? Minecraft. Să vrei să faci o Da. Facem. Te-ai versiunea mea, că mea nu e cu bani. Ea mea este pe telefon, stai 3. Aveam eu una care putea să te duci în end. Trebuie să faci nu știu ce. Mie nu vorbite. Am pus așa. Hai să început așa. Da, am avut. Nu se ia.
serios acum. 0.15 Aia. Cred. Nu că am văzut. Para Android. Scuzați-mă. Bă, cam așa arată Minecraft pe 0.15.4. Mhm. Da. Bă, atât să mă găsesc. Da. Mă abonez. Nu este abonezi. Da, mă, ce mai bun lucru care l-am uitat eu. Să fac o să avem acum mai târziu. Hai, să treacă o noapte, știi? Minecraft. Ce? Mamă, ce să adun acum. Okay, ano yun? Ano sa wala hindi pinne ano sa finishing favorite sa wancan ibu. În episodul ăla am văzut că asta l-am descoperit. Nu se președinte editor. Eu nu spun o persoană care joacă pe creativ după ce nu e pe... Hai să vedem. Creativ. Ce vă nu s-au făcut chestia asta? Nu, este tot Și nu ce să zic? Bine, eu cred o fie eu la mine Diamonds business-ul ăla. Da, mă, asta. Și înainte, mă. Ți-e cred că ai luat Diamond Bravo ție, că și-am mai găsit numărul ăla. găsești. Și nici ți-am spus protect. Găsești. Bagi, nu știu ce Da, hai. să spui power cu arc, Bă, găsești Diamond, găsești, da? Dar nu faci chestia aia. Găsești un singur, îl faci greu. Îți faci de locul de Diamond, da. Dar nu, frate, nu îți faci un ăla așa. Enchant Infable. Dar nu. Măcar să emin în casă. Fără ferestre. Ce cu ferestre? Păi, asta a fost clipul de azi. Ne vom vedea data viitoare. Care cred că va fi peste 10 minute. Să luăm de o versiune comună. da. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa. Bă, nu știu, o să închide. Bă, Edi, bă, ăsta Mario. Aoleu.